Hei și bine v-am regăsit la un nou episod. Astăzi o să ne ducem să cumpărăm casă și mașină. Desigur, sunt aici cu mașina închiriată. Și ne așteptăm un om acolo să cumpărăm mașina. O să ne ducem prima să cumpărăm o mașină, un Mercedes AMG. Deci, e un Mercedes AMG și ne așteaptă omul acolo. El este foarte de treabă, omul. Și după ce o să ne ducem să cumpărăm mașină, ne ducem să cumpărăm casă. Și aproape am ajuns. E chiar aici. Chiar aici. Să vedem. Aproape am ajuns. Uite, facem aici. Așa. Facem aici. Uite. Și uite mașina, uite-o. Uite și omul. Așa. Parcăm și noi aici, lângă Mercedes. Hei, ce faci? Te-am așteptat. Da, și eu. Am așteptat mașina. Uite. Văd că e un Mercedes AMG, nu? Da, cum ți-am spus, da. Ce, nu mai crezut? Te-am crezut, am văzut și în poze. E foarte frumos, e cu două uși, Da, sport, nu? Da. Motorul se aude foarte bine. Poți să dai și o tură dacă vrei. Să Da. vezi cum merge. Da. Hai să dăm și o tură. Hai. Mamă, interiorul e foarte bine. Stai. Așa. Hai. Urcă și tu, Urc acum. Hai. Ai urcat, gata? Da. Ești pe mașină? Da. Să mergem și noi. Oh, ușor. Să nu Nu, lovești. cu grijă. Fac. Știi să conduci bine, nu? Stai să fac și eu aici la becuri, la oglindă. Oglinzi, nu? Da, și Da. eu fac același lucru mereu. Gata. Se șterge, da. Să vedem și noi. Uite cum auzi, se aude bine motorul. Îți place, nu? Da. Hai să-i dăm un motoraș. Așa. Ok. Cum se zice? O pedală. Hai să dăm goarnă pe aici. Mama, am ajuns am făcut 100. Ești nebun la cap. Așa? Da. Și așa mă duc chiar drept și vedeți. Hai. Și mai Și sunt... prinde repede 100 de km la oră. Deja... Da, merge foarte rapid. Ușor pe aici, dreapta. Și așa aici, nu? Da. Mamă. Și lasă aici, așa. Și poți să-mi zici și mie care e prețul? Da, nu știu, să zic vreo 1000 de lei. 1000 de lei? Da. Da. Dar cauciucuri trebuie să le schimb. Da, le schimbi tu, dai tu. Dacă vrei, ți le schimb și eu, dar nu, le schimbi tu, nu? Nu e problemă, eu. Le schimb la serviciul meu, eu sunt mecanic, nu e o problemă. Înțeles. Ai o meserie bună, nu? Să-ți dau banii, nu? Da. Să transfer pe PayPal. Hai. Da, pe PayPal. Hai. 1000 de lei, nu? Da. Așa. Stai, unde ești? Uite. Uite acolo. Aici sunt. Hai să-ți dau și banii. Așa. 1000 de lei. Așa. Stai că tu ai transferat la cineva. Stai, am greșit. Ai greșit. Ai transferat la altcineva. Da, stai că... Eu sunt ăla, player 9. Aha, așa. 1000 de lei? Da.
Să știți că sunt și mecanic, dacă vreți, nu e problemă. Da, da, Vă da, da, da. repar și mașinile astea. Hai, bine, pa! Hai, la revedere, mașina e Pa. dumneavoastră. Da, pa, pa! Acum ne ducem la casă să cumpărăm casa. Așa. Ne ducem acum să cumpărăm casa. Și mai este mai o săptămână până să câștigeți mașina Mustang de aur. Așa, premiul. Și încă nimeni n-a trimis niciun mesaj. Încă aștept mesajele voastre pentru a câștiga Mustangul de aur. O să vedeți, vă las, aveți pe canalul meu videoul. E acolo. Și casa e spre Călăraș. Spre Călăraș aici. Așa. Am oprit puțin pentru că durează foarte mult, să știți. De pe aici facem așa și uite casa. Nu e chiar o casă, e o vilă. E decentă, da. Uite mașina omului. Stai, să parchez și eu aici, în garaj. Să cobor, așa, gata. Domnule, sunteți aici? Da, am adormit. Nu e nimic. Hai să vedem și noi casa. Asta e, nu? Da, puteți să intrați dacă vrei să vedeți ce vezi voi. Da, intru acum. Uite. Stai că e greu cu scările pe aici. Da, știu. Hai să urcăm. Uite, urcați sus dacă vrei, e frumos sus. Da. Hai, urc acum. Văd că aveți bucătărie, sprăjire, tot. Birou. Da. E tot, nu? Da, e M-am frumos, văzut nu? în poze, așa e. Stai că pun puțin. Îți pauză până să urc scările. Nu, că pun pauză, hai. Așa, suntem aici, am ajuns. E frumoasă tot? Da, această cameră e foarte frumoasă, că o să stau eu aici. Am dat mulți bani pe ea, să știi. Nu, e că vă dau și eu bani. Nu e nimică. Aici e balconul, nu supra. Da. E foarte mișto. Asta în casa asta în casa asta vreodată? Da, am mai trecut pe aici, pe la un prieten, așa. Am mai avut el casa asta. Mamă, ce frumos câinele, ce adorabil. Știu, prietenul tău, este Fabi, nu? Da. Cât vrei pentru casă? Să zic și eu, 5 milioane, aveți? 5 milioane. Hai, 1000. 1000, da. Nu, 50.000. Da, 50.000 e bine, da. Cât vreți voi? 50.000 îți dau. Și eu am cumpărat o mașină, e parcat în garaj, un Mercedes. E bine? Da, 50.000 și gata. V-am transferat pe PayPal? Da, mersi. Acum să-mi iau și eu mașina să plec de aici și să vă faceți bine casa, ce vreți voi. Bine, pa! Pa! Și noi am rămas singuri cu casa și cu mașina. Stai să fac și eu o poză aici de fundal pentru videoul nostru. Și ce să zic, cam asta a fost tot. Ne-am cumpărat mașină, ne-am cumpărat casă într-o zi. Am făcut ce nu a putut niciun om. Bun. Pa. Și a plecat. Și da, e frumoasă casa. Stai că am greșit. Uite acum. Asta o să pun așa. Frumos, elegant. Și da, nu uitați că în fiecare săptămână postez câte un video și vlog. Așa e tot interior. Ce-ți dorești? Schimb și eu roțile. Fac și eu așa. Să parchez și eu aici. Stai că nu e bine. Nu stă bine aici. Nu.
Stai că dau în spate și parcă ies pe lângă casă. Așa. Aici dau și eu cu spatele așa. Frumos. Uite aici. Gata. Mamă, ce bine arată mașina. E Max. Așa o să zic. Max. Ce zic? Max. Și cam asta a fost. Pa, pa!